Începem. Câncetul nostru e răsfățat, cam nene și cam aiutat. El singur nu poate mânca și nu se poate îmbrăca. Acum vă rog să-i ascultați și singur voi să judecați. Să știți că orice asemănare este o pură întâmplare. Când dimineața se trezea, striga cât gura îl ținea. Iedul se trezește, cască, se întinde și strigă. Mamă capră, mamă capră, hai îmbracă-mă de grabă, că sunt mic nepriceput, doar la joacă ne-n trecut. Capra mamă ia de jos cămașa și pantofii iedului pentru a-l îmbrăca și învăța. Puie, mame, puișor, hai îmbracă-te. Cum se vede îmbrăcat? Iar se apucă de strigat. Bate din picioare și frumos. Mătușa mea, hai, hrănește-mă de grabă, că sunt mic. Mătușă, capră, hai, hrănește-mă de grabă, că sunt mic, nepriceput, dar la joacă ne-n trecut. Mătușa capră, vai de ea, cu biberonul îl hrănea și mângâindu-l pe căpșor, îl dezmerda prințișor. Mătușii, dracuișor, papă, să crești mărișor, înghite încet odrasa mea, ca să nu te neci cumva. Iedul aleargă pe scenă, se joacă cu cercul. Aici. Domnul Burada, vedeți ce faceți? Că avem aici un mic talent, un mic mare. Ia uitați. Trebuie să facem ceva, nu? Ia uitați. Cred că nu ne-a Stați că eu vreau să facem un puțin să Spre seară de cuzori, iedul zburdă printre flori. Iar când noaptea se lăsă, adormise smiorcăia. Iedul se pleacă la ochi sau miros. Bunica mea, hai, culcă-mă în poala ta, că sunt mic, nepriceput, doar la joacă ne-n trecut. Capra bunică îi scoate iedului pantofii, îl așează în pătuț. Joacă te-ai trudit, dă cu buna minte lași, să crești mare drăgălaș. Și timp ce iedul sfărăia și trupușorul și odihnea, vecina capra a venit și fericită le-a vestit că iedul mare se însoară și are treabă până seara. Că are nevoie de ajutor, ca la treabă să aibă spor și caprele plecară îndată să o ajute pe surată. Acum ies. A doua zi? A doua zi când se trezi, iedul iarăși behăi. Și de asta s-a veștire, nărabul n-are lecuire. Iedul se ridică din pas, se întinde, cască rele și se pleacă sonoros la ochi. Mamă capră, hai, îmbracă-mă de grabă! Nu știu cum se făcu, oare că vulpea a trecut pe cărare cu un sac la respirare. Dă târcoale iedului și îl mângâie. Hai! Care? Nu te mai... Hai, nu te mai jelieruți și arătare udicuți, hainele de vei arăta, e de îndată te-ai îmbrăcat. Vai ce e dus răsfățat, nu se pricepe nici la îmbrăcat. Vulpea mână hainele în sac și fuge. Hainele, uite! Dar consumana cea roșcată, de curând s-a sfedată, căci prea mult întrebuit și în pădure i-a fugit. Văzând această întâmplare,
Ieduțul strigă în gura mare. Mătușă, capră, hai, rănește-mă de grabă! Îl auzi unul din crâng care era tare flământ. Peste mustață nu amăie și iedul așa e grăit. Mor, nu ai putut ce spui de capăt, că o să-ți dai de mâncare. Că sunt Tai picepula, dece de trecut. Arată mâncarea, să ți potolesc o foaia. Iedul arată spre masă, iar ursul mănâncă lapa cu lingura în strantină. Beat biberonul și apoi, mânuindu-se sătul pe burtă, se retrage în culise. Și înfuricându-i tot de zor, ursul uită de iezișor. Și după ce burta șuflă, în pădure el plecă. Văzând că se întărește gluma, iedul strică mai tare acum. Da, lângă ce o să facă la urmă. Bunica mea, hai, leagă-ne-mă poala ta! Și ca să fie și mai și, lupul ce rău îl auzi. Intră în scenă lupul, îl așează pe Ieduț cu capul în poala sa, Ai apoi îl leagă te legă un picuț. Ia dormindu-te cântând, să te mănânc! Au! Nu mai puțin pe rostului a dormit! Iedul fuge speriat, lupul se repede să-l prindă. Amândoi ies din scenă, apoi intră caprele. Speriate, ele îl caută pe el. Morala nu se lasă așteptată și au auzit de capre cuvântată. Voi singur să vă îmbrăcați și la unul să ne așteptați. Și ca să treceți voinicei să mâncați tot singurei. Când mama zice la culcare, voi mergeți fără supărare, căci somnul mintea limpezește, iar trupul ușor îl odihnește. Se aliniază toate personajele. O poveste minunată, aici va prezentat. O poveste minunată, ce multe le-am învățat. O poveste minunată pentru mari și pentru mici, o poveste minunată, noi